Dacă ai impresia că după anumite intervenții femeile încep să arate toate la fel, nu e coincidență. E rezultatul unei lipse de comunicare cu medicul. Pentru că în multe cabinete se aplică același tipar la persoane diferite. Se injectează după trend, nu individualizat. Se copiază ce merge pe social media, nu ce se potrivește unui anumit chip. Buzele, la fel. Pomeții, toți la fel. Linia mandibulară, identică. Ca și cum ar exista o singură față ideală și toată lumea ar trebui să se apropie de ea. Dar fețele nu sunt șabloane și când tratezi fiecare pacientă cu aceeași formulă, rezultatul nu e armonie, e uniformizare. Pierzi exact ceea ce te făcea interesantă, expresivă, unică. Eu nu lucrez după tipare, lucrez după proporțiile tale, anatomia ta, identitatea ta. Pentru că scopul nu e să arăți mai mult, este să arăți mai bine, fără să pierzi ceea ce te face tu. Diferența între cele două abordări se vede întotdeauna. Dacă vrei un rezultat care să rămână al tău, scrie-mi un mesaj.